Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Sunt Meme și ca de fiecare dată înainte de a începe, știți deja, vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. Astăzi vom vorbi despre energia la nivel de potențial din acest weekend. Sigur că informațiile pot fi relevante și în acel moment în care accesezi această înregistrare. Vă rog să luați de aici ceea ce rezonează cu voi și nu în ultimul rând vă mulțumesc tuturor pentru că faceți parte din comunitate, iar dacă m-ați găsit acum pentru prima dată și vă sunt utile informațiile, vă invit cu drag să vă abonați și să apreciați acest clip. Să vedem ce ne spune energia, pentru că avem la orizont o schimbare de vibrație și câteva tranzite importante care sigur că influențează atmosfera la nivel general. În primul rând, deja știm, Mercur este încă în perioada de retrogradare în Scorpion, abia aștept să se termine, vă spun sincer, iar acest lucru pune accent pe analiză, pe introspecție și pe discuții foarte, foarte serioase. Este o perioadă în care ne putem întoarce sau, în general, veți vedea în jurul vostru că oamenii se întorc la subiecte nerezolvate, revizuiesc informații și observă lucruri pe care înainte nu le vedeau, peste care înainte treceau cu ușurință. Comunicarea poate fi mai lentă, mai anevoioasă, dar mai profundă, poate avea mai mult sens ca înainte. Sâmbătă se formează un trigon de apă, o mare trină de apă care îl implică pe Mercur în perioada de retrogradare, pe Saturn, care este și el retrograd în Pești, și pe Jupiter, care este și el retrograd în Rac. Este o zi bună pentru planificare, pentru a reevalua niște decizii importante. Mai trecem o dată peste ceva anume, dar nu pentru a le pune în aplicare imediat, ci doar pentru a planifica. Soarele schimbă registrul, intră în Săgetător, ceea ce schimbă practic direcția generală a energiei și apare dorința de a înțelege mai mult, de a privi situațiile în ansamblu, de a trage concluzii mature, așa cum am menționat, și de a căuta sensul lucrurilor. De ce s-a întâmplat asta? Hai să vedem de ce s-a întâmplat și cum putem rezolva. Accentul se mută așadar pe o perspectivă mai largă, pe viitor și pe o idee mai constructivă, nu pe a căuta vinovați, ci pe a căuta cum rezolvăm o anume situație. Duminică, Soarele formează și el un sextil, un aspect favorabil, cu Pluton care este în Vărsător. Este un aspect care ne ajută pe toți să ne transformăm noi pe interior și să luăm decizii mai ferme sau concluzii importante despre direcția în care vrem să mergem. Știm, unii dintre noi sau poate toți, că trebuie să schimbăm niște lucruri pentru că altfel simțim că rămânem fără aer. În fundal, continuă și influența lui Uranus retrograd în Taur, care pune presiune mare în zonele legate de stabilitate, bani, valori personale. Simțim cu toții că ceva se schimbă, reconfigurări sau apar surprize și indicat ar fi să fim flexibili la această noutate. Este o energie în care gândirea este profundă, concentrarea este orientată pe revizuire, pe lucrurile pe care le-am amânat sau de care am uitat. Nu sunt zile pentru acțiuni rapide, ci pentru conștientizare, analiză și pentru a ne pregăti. Uit cu nerăbdare la luna decembrie, la datele 2, 10, 11, 19. Am așa un sentiment sau un presentiment. Să vedem ce facem noi în weekend. Ne reînnoim, reînviem, progres. Poate unii dintre voi mergeți la cumpărături și vă înnoiți, vă cumpărați ceva frumos pentru că doriți să vă schimbați aspectul fizic. Poate fi vorba despre asta, poate fi vorba despre cumpărături, pentru că este necesar să fiți pregătiți pentru săptămâna ce urmează. Poate fi vorba despre a merge într-un anume loc pentru a repara ceva anume. Mergi cu fluxul energiei. S-ar putea să fi traversat mulți dintre voi o perioadă în care v-ați lăsat purtați de rutină, de ceea ce ardea practic cel mai tare și acum este momentul să spuneți stop și să vă ocupați și de lucrurile pe care voiați să le faceți, dar de care nu ați avut timp. Este o energie care deschide orizontul. Ieri am vorbit despre pragul pe care toți îl trecem sub o formă sau alta și acum iată că
apare ideea sau apare etapa de planificare. Cum fac asta? Cum fac să evit ce-mi displace? Cum fac să am succes? Spirit liber este energia care se formează între Soare și Pluton. Este următorul aspect foarte important pentru acest weekend. Ești din tipare, pentru că Uranus sparge tiparele. El dizolvă, produce un cutremur, ca să înțelegeți exact ce vreau să spun. Dar după acest cutremur, tu ai posibilitatea să construiești ceva mai stabil, ceva ce durează în timp. Avem multe planete lente astăzi implicate și acea mare trină care te ajută să treci mai ușor peste provocări. Uite, ceva neașteptat, ceva simplu precum urmează. Este nevoie să-mi cumpăr o nouă pereche de pantofi, de cizme, de ghete de iarnă, pentru că cele de anul trecut s-au stricat, s-au deteriorat. Și asta înseamnă că nu era planificat, bugetul meu se dă puțin peste cap, însă, dacă privesc partea plină a paharului, îmi dau seama că poate fi o investiție pe termen lung și dacă voi investi în ceva de calitate, va dura în timp. Exact așa, de la un exemplu foarte banal până la ceva extrem de complicat, de profund. Pot fi discuții pe care le-ai amânat cu partenerul de viață. Pot fi tot felul de lucruri extrem de importante. Se poate sta la masa discuțiilor. Se discută matur, se discută coerent, se fac planuri pentru viitor sau se pot face. Poate fi o intersecție. Este ceva aici cu o intersecție. Văd o intersecție. Ori ne adunăm toți în casă de pe unde am fost plecați și facem niște planuri pentru viitorul nostru al tuturor, pe termen scurt, mediu, lung, fiecare după caz, ori este o persoană care până acum a fost indecisă și pune întrebări mai mature, mai profunde. Zona de relații, plan material, emoțional. Sunt curioasă să știu pentru voi cum a fost anul acesta. Mărturisesc cu sinceritate că a fost unul dintre cei mai grei ani pe care i-am avut, în sensul că nimic nu a fost precum am planificat. Totul a fost răsturnat, fel și fel de evenimente care nu mi-au dat pace, nu m-au lăsat să parcurg etapele pe care eu mi le-am propus. Este un an nou, este un an greu, dar este un an în care conștientizăm multe sau ar fi trebuit să înțelegem multe pentru a putea planifica anul ce urmează. În zona de relații, uite, a existat o diferență de opinie. Unul dintre voi este mai hotărât, iar celălalt este mai emoțional. Unul este mai indecis sau se răzgândește mai ușor, celălalt este mai superficial sau știe mai repede ce își dorește și în această perioadă, în acest weekend, puteți agrea, puteți ajunge la un acord comun asupra unor lucruri, mărunte sau profunde. Poate fi vorba pentru unii dintre voi despre seriozitatea cuiva. Cineva aici este sub o formă sau alta tras la răspundere. Unul dintre voi are emoțiile foarte amplificate, simte foarte intens, în timp ce celălalt este mai mult axat pe relaxare, pe distracție, pe a face lucruri care nu sunt atât de profunde, care țin mai degrabă de bucuria vieții. Unul este apa, celălalt este focul. Și îmi vine în minte aici un film pe care l-am văzut cu fetița mea, Elementali, unde personajul feminin era foc și personajul masculin apă. Și nu puteau fi împreună în primă fază pentru că apa stingea focul sau focul evapora apa. Dar până la urmă au reușit.
Exact așa este și acest weekend pentru noi toți. Această arcană reprezintă elementul pământ. Dacă până acum tot timpul ai făcut doar ceea ce este corect, ai făcut doar ceea ce trebuie, în această perioadă poți face și ceea ce îți place. Poate fi un weekend de relaxare, un weekend care pe unii dintre voi vă încarcă cu energie, iar altora dintre voi vă încarcă sufletul cu bucurie. Poate fi o perioadă în care unii dintre voi vă deschideți la emoții mai profunde. Cineva este deschis la o relație de iubire. Cineva aici este deschis să spună ce simte cu adevărat. Pot fi conversații care până acum nu au avut loc despre sentimente, o apropiere în ceea ce privește relația de iubire. Iar pentru alții dintre voi este o acceptare. Acceptați reciproc diferențele pe care le aveți, pe care le resimțiți, acceptați diferența dintre voi doi, pentru că suntem unici, și ajungeți la concluzia că extremele se atrag și conviețuiesc foarte bine împreună. Se poate stabili ceva frumos în acest weekend. Nu te las, nu îți dau drumul. Cineva care nu îți dă drumul. Sau poate fi vorba despre fiecare dintre voi personal, despre o stare anume pe care o resimțiți astăzi la nivel emoțional, și anume faptul că trebuie să vă eliberați de ceva, de o trăire, de o stare, să lăsați deoparte pesimismul, o idee fixă pe care o aveți pentru a acționa, pentru a schimba energia, pentru a schimba modul în care vă simțiți, în care arătați. Ceva vă face plăcere aici. 4 de monede, ce înseamnă? 10 de spade. O eliberare. De la responsabilitate la relaxare, de la haos la liniște. Exact așa este acest weekend. O provocare la nivel financiar care încetează. Răsuflați, ușurați. 6 de spade. O mutare, o ieșire în oraș, o schimbare de planuri, dar care este benefică pentru unii dintre voi. Este reînnoire, este înviere. Învie în voi pofta de viață, bucuria vieții. Vă lăsați purtați de energia aceasta bună care până la urma urmei ne învăluie pe toți. Sau ar trebui să fiți foarte flexibili, să vă adaptați, să fiți spontani, pentru că nu știți, conform proverbului, de unde sare iepurele. Nu știți. Eliberați puțin gândul acela un pic obsesiv pe care îl aveți sau ideea aceea fixă că trebuie să faceți ceva și veți vedea că weekendul se poate aranja frumos pentru noi toți. Pentru voi, pentru noi. La nivel de plan financiar sau profesional, simțiți nevoia să faceți niște cumpărături sau să trăiți puțin diferit, să faceți ceva diferit, pentru că v-a acopleșit rutina. La locul de muncă este cumva o lipsă de plăcere, este o plafonare, este o rutină care vă scurge de energie. Și în acest weekend vă puteți odihni, puteți folosi arhetipul reginei de bâte, care face ce simte, care trăiește frumos și intens, care se bucură de viață. Deci, în consecință, poate fi un weekend în care lăsați deoparte grijile cotidiene, rutina, vă odihniți și vă bucurați de viață, pentru că veți găsi alternative. Nu planificați foarte mult, doar propuneți-vă să vă relaxați și veți vedea că se aranjează weekendul în așa fel încât să vă relaxați, să aveți parte de evenimente frumoase sau poate fi o surpriză din partea cuiva care vă scoate din casă. Se pot amâna niște evenimente, dar în egală măsură, chiar dacă voi vă supărați că ați stabilit ceva, lucrurile se transformă și ies mult mai bine decât ați fi planificat voi. Oh, ce frumos! Avem 3 de cupe, întâlnire cu prietenii, sărbătoare, bucurie. Este un weekend pentru bucurie, să vă strângeți la o masă, să vizitați pe cineva, să vă viziteze cineva, să faceți ce vreți, ce vă bucură sufletul. Și uite, avem justiția, pentru că este corect așa. Este o energie blândă,
aspect care se formează între Mercur, Saturn și Jupiter, spune în felul următor: poți să fii matur, poți să fii stabil, poți să iei decizii coerente în viața ta, dar din când în când ai nevoie să faci și lucruri care îți bucură sufletul, pentru că altfel vei fi sufocat de responsabilități. Se echilibrează ceva aici, se corectează ceva, niște lucruri sunt corecte. Se corectează ori acțiunea cuiva față de voi, ori faptul că sunteți foarte obosiți și aveți nevoie de odihnă. Prietenii buni, niște prieteni buni vă pot scoate din casă. Iar la nivel emoțional avem 3 de monede, avem 2 de bâte, avem înaltul preot și asul de cupe. O etapă intensă de planificare cu o perspectivă foarte largă asupra viitorului vostru. Dacă până acum am tras concluziile, în această perioadă putem stabili niște lucruri pe care ulterior să le putem implementa. Este un angajament. Ori voi vă luați un angajament și vă țineți de planul respectiv, ori este vorba despre o persoană care acum ia o decizie importantă în ceea ce vă privește. Ori este vorba despre o analiză interioară pe care o aveți, dacă este bine să mai faceți anumite lucruri sau nu. Unii dintre voi vă gândiți la planul profesional, cum să faceți, ce să faceți ca să creșteți. Pentru unii dintre voi se schimbă radical povestea pentru că veți încasa în scurt timp niște bani sau se rezolvă ceva în ceea ce privește o autoritate. Și este vorba despre o eliberare, despre faptul că respirați ușurați, așa cum am spus. Pentru alții dintre voi puteți lua o hotărâre în ceea ce privește o relație. Pot apărea niște vești șocante care schimbă planul pe care l-ați făcut anterior sau vă schimbă ideea, vă schimbă impresia. Vă răzgândiți unii dintre voi sau poate fi vorba despre faptul că ați așteptat un răspuns și răspunsul apare dintr-o dată și este unul afirmativ de colaborare. Ceva nu este atât de rău pe cât credeați. La nivel medical poate fi o perioadă în care este necesar, este vital de altfel pentru noi toți să mișcăm limfa. Cum? Prin dans. Dansați. Limfa se mișcă prin dans. Îndrăgostiții, echilibru și 8 de bâte, vești în legătură cu un parteneriat, o vizită, prieteni buni, comunicare, un weekend care poate fi foarte armonios, foarte distractiv pentru unii dintre voi, pentru alții dintre voi poate fi ceva ce are legătură cu partenerul de viață, cu soțul, cu soția sau cu cineva pe care voi îl aveți sau o aveți în gând acum. Poate fi un răspuns neașteptat de la cineva care și-a calculat foarte bine pașii în ceea ce vă privește sau poate fi vorba despre o situație care apare brusc în viața voastră, iar voi acum veți avea de gândit și concluzia cea mai bună ar fi să vedeți cum rezistă în timp ceea ce vreți să faceți voi acum. Dacă ceea ce vreți să începeți rezistă în timp, este de lungă durată. Poate este vorba despre o relație la care vă gândiți acum. Iar energia spune, vine și vă ajută și spune în felul următor: dacă ție îți face bine, mergi cu fluxul de energie, mergi înainte și te convingi pe parcurs. De foarte multe ori este bine să începi și apoi să înveți pe măsură ce faci anumite lucruri. Să vedem ce ne spun și talismanele. Un weekend pentru odihnă și pentru relaxare. Foarte mulți dintre noi, foarte mulți dintre voi aveți treburi de făcut prin casă, cumpărături și așa mai departe. Poate unii dintre voi chiar lucrați, însă pentru aceia dintre voi care lucrați veți vedea că lucrurile sunt mai relaxante puțin. Iar pentru aceia dintre voi care v-ați propus să mutați mobila prin casă, nu este chiar weekendul potrivit pentru asta. Pe de altă parte, aici este o autoritate divină, se întâmplă ceva bun în viața voastră, dar este un eveniment pe care nu-l controlați voi. Este discernământ, judecata, o împăcare, un lucru pe care în sfârșit puteți să-l faceți. Ați vrut să ajungeți undeva și în sfârșit se creează ocazia să ajungeți acolo. O veste care vă bucură extraordinar de mult. Pentru alții dintre voi este vorba despre alimentație sau este vorba despre un eveniment care vă ridică nivelul de oxitocină și de serotonină. O bucurie.
o bucurie. Este indicat să ne relaxăm. Pentru alții dintre voi este vorba despre prosperitate, se întoarce o roată, se întâmplă ceva din ce vă doreați voi să se întâmple. Sau ar trebui unii dintre voi să vă gândiți pe termen lung dacă situația în care sunteți este bună sau nu. O imagine de ansamblu. Veți vedea exact până la cel mai mic detaliu. Aceste talismane indică următorul lucru. Dacă până acum v-ați uitat la copaci, în această perioadă puteți vedea pădurea, pentru că anterior nu vedeați pădurea de copaci. Și așa veți ști ce hotărâre să luați. Avem balanța și nebunul. Nebunul este arcana berbecului, balanța și berbecul. Poate aveți legătură cu cineva care are planete în aceste semne sau poate are legătură cu perioada în care nodurile lunare au fost în balanță și în berbec, se reconfigurează ceva, se reiau niște discuții, poate fi și la nivel geopolitic. Puteți să vedeți liderii lumii sau puterile acestea politice că revin asupra unor lucruri, vești extrem de șocante. În acest sens se fac alianțe, se pot lămuri niște lucruri în ceea ce privește relația sau unii dintre voi vă gândiți dacă să ștergeți cu buretele, să mai aveți răbdare, poate, și să mai dați o șansă. Sau poate fi vorba despre o schimbare, înfățișarea voastră, drumul, ideea, proiectul, viața. Inițiala O, totul. Puteți avea totul sau puteți să nu faceți nimic și lucrurile rămân ca până acum și nu este desigur nimic rău în asta. Vă mulțumesc foarte mult, vă doresc să aveți un weekend minunat, să fiți bine, sănătoși și iubiți și să ne auzim cu bine data viitoare. Pa, pa!